Beata Pascal și peste 10 ani mă văd primul om care va descoperi preparatul fermecat care să înlăture orice tip de cancer. Chiar dacă înaintea mea altcineva îl va descoperi, voi fi bucuroasă știind că multe familii vor fi din nou împreună. Aceasta este o problemă actuală. Multe suflete suferă de această boală, printre ei și mama mea, care ține piept cancerului de mai bine de 4 ani. Boala nu alege și vine când o aștepți mai puțin. Peste 10 ani, în Republica Moldova, vreau să ridic un spital modern pentru a salva acești oameni. Vreau să aduc în el cei mai buni medici din întreaga lume și să instaurez tehnologii, aparate noi și eficiente pentru fiecare tip de cancer. Vreau să creez medicamentele care să omoare această tumoare. Vreau ca spitalul meu să fie și atmosfere plăcute și confortabile pentru luptători. Vreau să aduc în el tineri cu idei noi, gânduri pozitive și pentru participarea lor în investigații. Voi folosi aplicațiile social media pentru a transmite în mod mai rapid informațiile către oameni. Școala încolorează viitorul, de aceea mai aprofundez mai mult cunoștințele în fizică, chimie, biologie, dar și informatică, pe baza căreia se construiește viitorul. Viitorul începe acum, nu mâine.